Precum se știe, Dacia a început să producă automobile asamblând sub licență mai întâi Renault 8, redenumindu-l Dacia 1100, iar mai apoi a asamblat Renault 12, oferindu-i acestuia denumirea de Dacia 1300. Însă, între aceste două automobile ale acestui producător a mai fost o mașină, și anume Renault 10. Tocmai despre acest model vom spune astăzi câteva cuvinte și de asemenea vom alătura și câteva imagini. Ori numai privind la aceste imagini veți remarca imediat cât de asemănător este acest automobil cu foarte cunoscutele Dacia 1100 și 1300. Așadar, Renault 10, așa cum îi spune și numele, este exact acel model intermediar și mai este de asemenea cunoscut și sub numele de Renault 10 Major. De ce Major? Pentru că practic era o versiune a mai vechiului Renault 8, alungită pentru a avea astfel un compartiment de bagaje superior vechiului model. Chiar dacă au fost operate astfel de schimbări, mașina continua să fie clasificată o mașină de familie mică, aparținând clasei C, deoarece avea doar 4200 mm în lungime. Totuși, cei 200 de mm în plus aduce mașinii un avantaj de 75 de litri de bagaj care pot fi transportați. Fiind o urmașă a lui R8, mașina are o configurație tehnică relativ similară acestuia, motorul montat în spate longitudinal, iar transmisia este asigurată de puntea din spate. Acest concept tehnic avea să aducă mașinii și unele avantaje, dar și o mulțime de dezavantaje, motiv pentru care, odată cu Renault 12, aceștia au trecut de la formula totul spate la o concepție diametral opusă, și anume totul față. Avantajul montării motorizării pe spate era o greutate adusă pe puntea de tracțiune, însă acest lucru nu avea să aibă o importanță prea mare, datorită faptului că mașina oricum nu avea un motor prea puternic. Dezavantajele erau însă mai multe și mai importante. Astfel, conceptul totul spate făcea autoturismul puternic supravirator și instabil pe perioadele de frânare și chiar în momentele de accelerare puternică pe suprafață udă și aderență slabă. Alt dezavantaj era răcirea insuficientă a motorului, radiatorul acestuia fiind montat în partea din spate. Poziția motorului în spate, iarna genera de asemenea o insuficientă încălzire în zona picioarelor șoferului și pasagerului, necesitând o instalație de încălzire foarte bună. Autoturismul a fost în fabricație între 1965 și 1971. La început a fost asamblat cu faruri rotunde și un bloc de semnalizare ce îmbrăca colțul caroseriei, însă ulterior mașina a primit un facelift și a căpătat faruri relativ rectangulare și alt model de lampă pentru semnal. Fiind o mașină cu inclinații familiale pronunțate, avea 4 uși, însă la cel din spate, la fel ca și la R8, din care provenea, geamurile laterale nu se deschideau complet, acestea culisând și nu coborând în uși. Alt element interesant al acestei mașini era ușița specială din partea frontală de sub bara de protecție, ușiță ce oferea accesul către roata de rezervă poziționată acolo. Motoarele folosite erau cu 4 cilindri în linie, răcite pe lichid, cu 2 supape pentru fiecare cilindru și având arborele cu came plasat în bloc, ce acționa tije împingătoare și culbutori. Automobilul venea echipat cu cutii de viteze mecanice cu 4 trepte de viteză, iar levierul schimbătorului avea poziția la podea. Mașina a fost asamblată atât în Franța cât și în alte locuri de pe glob, precum Bulgaria și Spania. Automobilul a fost produs o bucată de vreme până și în Africa de Sud, însă aici a purtat altă denumire, fiind numit Renault Alconi. Astfel, Renault 10 a fost o mașină ce avea să încheie o eră, cea a motoarelor plasate în spate, și avea să deschidă drumul către bătrâna și apreciata Dacia 1300.